cine aia care dar o hotărât, au Radu. Care o hotărât, am asta să pentru scandal. Deci nu am nimic cu dumneavoastră, dar așa o să fii șantajat și dumneavoastră. Da, da, da. Ascultă. Și așa o să fii dat jos din funcție și dumneavoastră care ați făcut ceva. Păi iert, Lucrație, el, Vodaș, Zăgălenii, că eu știu cum fac are. Normal. Spune în față. Spun eu, că eu știu că și pe mine m-am mărgit. Dar ce am venit când eu am candidat pentru funcția de vice? Ce fapte? Și ce fapte îl pot? Că eu băiatul a făcut fapte până acum. În 2-3 mandate, mă. În nici un an de zile a făcut fapte. Eu m-am dus să duc să fac acea legile, să drag. Și pe dumneavoastră la fel o să vă dea jos tot așa, tot ei, tot ei. Dumneavoastră aveți cea mai mare putere. Ați fost mulțumit de viața sau nu? Cât o stați de 50%, da, proporție de 50%. Și din ce cauză da și din ce cauză nu? Asta e o treabă personală a mea cu el și... Dar de ce personal? Aici sunteți angajat. Simplu tema asta, tu știi mai bine. Nu știi de fapt care e adevărul. Acum hai să fim sinceri. Știu, dar... Nu vreau să depășească. Și eu am lăsat-o la mâna... El am lăsat-o la mâna consilierului, să nu fiu implicat. Deci am lăsat-o, eu i-am spus că eu ridic mâine. Dar nu mai auzit timp pe o treabă, Bogdan. Eu ridic mâine, așa am spus ultima dată. Să mă lămurești cu o treabă, iar am auzit acum. El e în cocei medical? Da. Și atunci de ce s-a făcut treaba asta? Exact. Ilegal. Dar este majoritatea. Este ilegal. Nu e ilegal. Nu e adevărat. Citește legea asta. Nu făceam, dacă era ilegală, nu ne puneam să ne ajutăm să facem lege. Da, domnul primar, dar faceți chestia asta. Nu o să accepte. El nu poate să-și preia mandatul de viceprimar. Un că va da în instanță, e o chestie. Da, mergem în instanță și merem toți de aici cu el. Nu o să accepte. În lipsă nu. Na, păi dar nici nu e. El nu poate să-și preia mandatul în lipsă atâta timp. Dar nici să-l destituie din funcție. Ba da. Rapid, nu făceam ședința. Nu făceam ședința. Era ilegal. Nu avea niciun rost să ne... Nu acceptam să se facă ședința. Și atunci nu trebuia să țină ședință când eu n-am fost la ședință. Exact acel. Deci dacă este o majoritate de care e nevoie, atunci se poate ține ședința. Nu știu cum e treaba, dar... Altfel nu o făceam cu secretarul. Dar am impresia după cum să discute și cum inițiativa lor. Da. E inițiativa, da. Să nu-ți aduci aminte de mine ce ți-am spus eu. Într-adevăr, sunt și consilierii mei acolo, adică ai mei, cei din PMP. Păi da, ai tăi. O să regret care și tu, ne-am zis, bă, mergeți cu el, da, exact. Toată lumea greșește în viață. Toată lumea greșește în viață. Și eu greșesc. Și exact, nu trebuie greșit de data asta. Fiecare la rândul lui greșește. De data asta nu trebuie. Eu am ridicat mâine și am acceptat o altă variantă. Poate am greșit eu. Așa, viceprimarul, părerea mea nu o să mai fie la urmă. Nu. Vă zic și eu că nu. Și dacă mai mergi un mandat, Bogdane, mai câștigi mai un mandat, nu să ai tu așa viceprimar. Nu. Să vină oameni bătrâni care nu știu despre chestia asta. Că sunt foarte mulți care nu știu. Asta e o chestie de local, adică care se întâmplă în ședințele noastre, se stabilește. Că eu puteam să fiu de la început, fiindcă propunerea a fost tot să fie cineva de la el, era vorba de Vasi, și a fost un orgoliu al meu și nu l-am pus. Deși mi s-a zis cunoștință că nu este... Eu ți-am zis ție, Petrușor, înainte ca Consiliul să fi votat. Eu dacă am văzut acolo ceva ca și consilier, nu-i bine, eu așa nici am văzut acolo, știam că loc, tu, câte să văd el, aș vrea să văd un proces verbal acolo. Ionica, lasă-i așa! Nu blocăm drumul, că n-am venit aici să blocăm drumul. Nu, nu, n-am venit să blocăm drumul, n-am venit dacă discutați. Vă rog frumos să fim pașnici, asta e ideea, da? Deci nu face nimeni alte... A, uite deci pașnici. Deci dacă e... A, uite că a venit și domnul primar, dacă... De fapt, cine a fost eu, ce pot să vă spun, ce inițiator nu am fost eu la acest proiect. Domnul Vasian poate să vă confirme chestia asta. La ce proiect? Stai că nu înțelegem. Proiectul. Ce proiect? De demitere. Cum nu ai fost tu? Auză. Nu, vă rog frumos, domnul Vaida, vă rog frumos, nu. Deci, dacă punem o întrebare, o punem civilist. Da? Nu. Deci, acum am spus. Inițiatori au fost un grup de consilieri. Asta este legal. Așa s-a făcut, da? Acei consilieri... Motivul pentru care... Asta este, asta cine, este adevărat. Cine și atunci, poftim? Pe consilier, cine îl comandă? Nu îl comandă primarul. A, nu. Nu, ei singuri se... Dacă în opoziție l-o comandă.
Asta este cu totul și cu totul altceva. Nu, eu aș vrea să nu intrăm, dacă tot v-ați adunat aici, am spus, nu mai faceți forme de genul ăla, vă opriți, vă rog frumos, și nu ne contrăm și nu ne asta. Că nu am venit, eu am venit special din oraș, că am auzit că se întâmplă anumite chestii și n-am vrut să fiu... Eu discut cu toată lumea, deci nu am ce să... Acum poți să le explici, de fapt, care este realitatea, de fapt, ce s-a întâmplat. Realitatea asta... Exact ce am cerut noi în patru... Nu, lasă-mă, eu nu m-am băgat, nici nu mă bag nici acum. Nu. Dacă nu te bagi, mașina lui Petrișor stă domnul de un an de zile, dacă 2 ani nu te de zile, bagi, te rog frumos, lasă-ne să discutăm. Treaba cu el, de ce o stat aici? Te rog frumos, nu e lui de vină. Nu, uite, eu pe mine, dacă mai continui, eu plec. Deci, pe atunci nu facem nimic. Te rog frumos. Deci lumea trebuie să înțeleagă un anumit aspect. Da? Sunt consilierii din nouă, din cadrul anumitor partide, care e... Deci care e motivul pentru care demiteți pe el? Exact. De aia a venit să ne ajute. Asta trebuie să ne întrebăm pe domnul primar încă o dată. Domnul primar, nu e domnul Vățean. El e de-al nostru. El e de-al nostru, domnul Vățean e de-al nostru. Așa, că nu pot găsa canalele de la Răut, de aia fi venit. Că era sarcina, că nu s-a făcut rău. Ionica! În clapă, e prea mic. Numai puțin, vă rog, o secundă, vă rog. Sunt foarte curios, eu acum mi-am lăsat toate treburile mele personale. Ionica Vasian sunt, dacă... Te cunosc. Da. Din păcate, mă bucur că sunteți aici, dar nu v-a chemat nimeni. Eu vă... Da. Nu, eu... N-a făcut nimeni nicio intervenție. Eu am insistat foarte mult pentru live-uri, pentru direct, ați și auzit acolo că am avut o contră. Deci am avut o contră că nu m-a lăsat să filmez. Am dreptul să mă filmez pe mine, am dreptul să filmez acolo. Eu am rămas stupefiat acum două zile când am auzit acest lucru, că vor să-l schimbe pe Vlad. Și am cerut motive. Motive clare. Pentru ce? Deci motive clare pentru ce? Dar de ce nu vine și domnul primar? Ideea e, nu avem, nu, dacă eu am venit să vă explic vouă, ca să vă înțelegeți, dacă e să vă liniștiți, dânsul trebuie să vă explice el de ce a făcut acest lucru. Eu vreau să vă rog un singur lucru. Pașnic, ne putem spune fiecare toate doleanțele. Ați observat că eu le-am cerut motive clare pentru ce se întâmplă acest lucru, pentru că era normal să se vină într-o anumită discuție să ne aducă la cunoștință ce a greșit copilul. Care-i problema? Ca să-l putem corecta, să-l putem pune într-o formă oarecare. Bine faci. Ce filmează? Care-i problema? Filmez. Bine faci. Da. Ce ți-e rușine cumva? Nu mi-e rușine. Și atunci... Accept. Pentru că nu-i corect. Deci nu-i corect. Nu. La Sergiu Lâine acasă. Normal. La Sergiu Lâine să vină acasă. Nu. Și acolo să vă joacă cu ei. Ce aștept toate convorbirile cu ăsta? Da, de ce aștept toate convorbirile? Da, de ce aștept? Dacă era acolo. Nu puteți de nici. Dacă câștigă nu. Care tu crezi de nu-i vara zici ăsta? De ce n-ai salvat convorbirile acolo? Care... Nu, sub ce... Hai, dar și erau ștențe de acolo. Ce aștept? Conversație. Singurul și lăsat un like. L-am blocat pe Cornel. Păi l-ai blocat că ți-a arătat conversațiile. Nu că le are Cornel, Cornel le are. Ți-a arătat conversațiile pe Facebook. Nu mi-a pus ele, cum ai putut pe mine atunci. Bă, ce bă? De bandada aia. Deschisă discur. Deci, da, am spus. De bandada acolo, în Consiliu, acolo, la voi, așa mi-ai luat pe mine atunci. Și acum ai făcut tu de bandada. Eu am făcut de bandada. Eu sunt nouă consilier, te întreb pe tine. Eu sunt nouă persoane? Băi. Păi tu ai stat de vorbă cu toată lumea, toți consilierii. Păi vedeți că tu ai ajuns acolo unde ai făcut scandal. Aici, acum. Unde ai vrut. Aia. Restul... Cu nepotul tău, cu Sandu. Vă descere și altă pe mine până la urmă. Văr. Sau văr. Nu știu dacă o să stai tot 3 luni de zi. Păi nu mai e cu Sandu să ai. Tu nu o să te asculte nimeni. Spune că mai e multă lume afară, sunt mulți bătrâni. Ce zici? Era foarte bine dacă ne-a anunțat cineva să venim. Eu vă garantez că nu mergeam atât la muncă. Nu mergeam la lucru. Câteva persoane știu care vă puteau. Eu știu persoanele care au fost cu el, aia problema. Și nu au spus nimic la nimeni. Au tăcut din gură. Au mers pe purta, aia a fost. Să nu vină lumea. Dacă veneau oamenii să vorbească, vă garantez că nu era ajuns Vlad.
Păi eu știa, știa că va ieși. Dar dacă el nu... Nu e o spunție, ce nu spunție al trei, Bogdan.